Pregătește-ți roba de absolvent, lucrarea de diplomă o rezolvăm noi. www.lucrarelicență.ro Lucrarelicență.ro reprezintă efortul unei echipe cu peste 15 ani de experiență de a oferi servicii profesionale de consultanță și redactare de lucrări de licență, dizertații de master, lucrări și articole în domeniul dreptului, științelor juridice și administrative. Avem consultanți specializați din mediul academic românesc ce vă sprijină în planificarea și redactarea completă de lucrări de licență în drept și dizertații de master specifice studiilor universitare și postuniversitare de drept. Garantăm lucrări științifice de specialitate complete, corecte, autentice, originale și protejate împotriva plagiatului SPRE, deosebire de forumurile studențești, site-urile rudimentare și amatorii ce oferă lucrări de licență de gata, copiate, cu erori de exprimare și cu o structură îndoielnică. Noi sprijinim studentul în alcătuirea unor lucrări de calitate superioară, cu tematică, referințe și bibliografie, care să vă ajute să obțineți note maxime la susținerea licenței. Autentic, original, profesional. Lucrarelicență.ro nu oferă lucrări de licență sau dizertații de master în drept din stoc. Asigurăm redactarea integrală a textelor pentru fiecare client în parte, într-o manieră care să ajute absolventul să asimileze informațiile și să transforme astfel modelul complet de lucrare oferit de noi în propriul său proiect de diplomă, cu efort minim. Suntem adepții corectitudinii, transparenței, respectului față de client și confidențialității. Mile de proiecte duse la bun sfârșit, reputația câștigată într-un domeniu parazitat de amatori care iau banii clienților pentru a nu le oferi nimic în schimb, sau a le livra lucrări de calitate îndoielnică la prețuri aparent atractive, ne-au ajutat să funcționăm continuu, acumulând experiența și cea mai bună reputație posibilă. Recomandarea făcută de la un absolvent la altul. Comandând o lucrare de licență în drept sau științe administrative, precum și o dizertație de master în aceste domenii, veți beneficia de ajutorul unor specialiști autentici, o interfață profesională și o echipă de suport care vă răspunde întocmai solicitărilor. Îți prețuim timpul și dăm valoare. Consultanții noștri analizează cu atenție solicitarea venită de la un client, începând cu titlul și tema lucrării, cuprinsul dorit, bibliografia propusă, până la elaborarea pe capitole structurate logic-argumentativ, redactarea unei introduceri exhaustive și a unor concluzii bine fundamentate. Redactorul consultant concepe lucrarea și operează modificări conform feedback-ului venit de la client. Garanția calității lucrarelicență.ro. Profesionalismul serviciilor pe care le oferim se reflectă într-un set de garanții de care beneficiază toți cei ce ne vizitează. Oferim lucrări profesionale, la un nivel academic ridicat, de la liderul în România în servicii de redactare, lucrări de licență, dizertații de master în drept, științe juridice și administrative. Garantăm autenticitate și originalitate. Lucrările noastre se verifică printr-un soft special antiplagiat similar cu cele din universități pentru a ne asigura că vă livrăm texte 100% originale. Primiți întotdeauna comenzile cu promptitudine, în termenul agreat. Plătiți un preț corect pentru lucrări de calitate premium. Beneficiați de asistentă gratuită în revizuirea textelor, cu adăugiri, corecturi și completări, în termen de mai multe zile de la predarea lucrării. Vă asigurăm respect, confidențialitate, discreție în colaborare. Pe lucrarelicență.ro puteți comanda toată gama de lucrări de licență, referate și dizertații de master în drept, științe juridice și administrative. Avem consultanți specializați în lucrări de licență pe drept comercial, lucrări de licență în drept civil, lucrări de licență în drept penal, lucrări de licență în drept comunitar, administrație publică, etc. Oferim redactare de lucrări de licență și dizertații de master și în alte segmente mai specializate de drept, dreptul familiei, drept medical, teoria generală a dreptului, filosofia dreptului, administrație publică și contencios administrativ, etc. Pentru mulți studenți din generațiile actuale, viața la facultate înseamnă să te împarți între cursuri și nevoia de a avea un serviciu care să te ajute să te întreții.
De aceea, la finalul studiilor, elaborarea lucrărilor de licență sau dizertațiilor de master, care nu reflectă întotdeauna nivelul de pregătire al studentului, necesită foarte mult timp investit, pe care mulți nu l-au. Aici intervenim noi și serviciile pe care le oferim. Îți dăm timp valoros. Pentru cerere de ofertă gratuită, întrebări legate de o temă pe care ai nevoie de materiale, te rugăm să completezi formularul de comandă. Toate datele pe care le transmiți sunt tratate confidențial, însă pentru a fi sigur că în maxim 24 de ore primești răspunsul și sprijinul specializat pe care îl cauți, te invităm să ne dai cât mai multe detalii despre titlul lucrării, cuprins, bibliografie propusă, structură pe capitole, cerințe și orice informații suplimentare pe care le poți oferi. Pregătește-ți roba de absolvent, lucrarea de diplomă o rezolvăm noi. www.lucrarelicență.ro